Fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna noiembrie. Să vedem ce mesaje mai avem pentru voi. Nu mai pierdem timpul, începem deja pentru că știm pentru cine este valabilă această etalare. Așa că primul mesaj pentru fecioare este o problemă neterminată. Ok. Vom vedea ce vrea să spună. Creativitate și iertare sau eliberare. Mie îmi place să spun eliberare. Mă eliberez de ceva anume. Nu iau cuvântul iertare mot-a-mot pentru că ne costă destul de mult să înțelegem ce vrea să ne spună. Da? Tu poți, ți se spune. Ok, înțeleg că unii dintre voi trebuie să fiți un pic mai creativi în ceea ce privește o situație sau o problemă la care poate nu aveți un răspuns, deocamdată nu ați ajuns la o concluzie, lipsește ceva, lipsește un nu se coa, cum se zice, da. Are această lipsă, ceea ce îți lipsește, are legătură cu ceva ce tu nu poți scoate din tine, ceva ce tu nu poți ierta, elibera. Nu reușești să ajungi la o concluzie pentru că niște sentimente încă te mai agăți de ceva anume sau mai există ceva în tine. Poate că asta este cheia, să dai drumul acelui ceva ce te împiedică să nu ajungi la un numitor comun, la un succes, la o concluzie. Fii un pic mai creativ. Ce vrea să spună să fii un pic mai creativ? Mie vine să spun păcălește-ți mintea. Da, așa mi este mesajul. Pentru că e posibil ca mintea ta să te mențină în această lipsă, în această inconcluzie, dacă se poate spune, cu explicațiile de rigoare nu pot să iert așa ceva sau nu pot să trec peste așa ceva sau nu mă pot elibera de anumite limitări pe care le am. Și de aia ți se cere să fii mai creativ. Știi cum se spune fraza aia din dezvoltarea personală, mai ales legată de legea atracției? Păcălește-ți creierul până va crede că are ceea ce își dorește. Așa că probabil va trebui să-ți pui un pic minte la contribuție și să vezi cum faci să-ți păcălești creierul. Ți se spune că poți, așadar tu doar începe să faci această păcălește-ți creierul că te-ai eliberat pardon, că te-ai eliberat, da, de acel ceva, sau păcălește-ți creierul în ambele sensuri, că te-ai eliberat sau că intenția ta de eliberare sau eforturile pe care le vei face să te eliberezi îți vor aduce răspunsul pe care tu îl cauți și care deocamdată nu îl ai. Da? Da, nu știu dacă are noimă, dar cu siguranță ați înțeles. Mai departe, alte mesaje pentru voi. E ceva ca și cum ceva ce nu cunosc. Doamne, nu știu. Nu știu de ce. E un de ce aici. Când avem o piesă de puzzle care ne lipsește, este nu avem răspunsul la o întrebare de-a noastră. De ce nu pot să fac X lucru? De ce nu mi se întâmplă X lucru? De ce mi se întâmplă X lucru? De ce nu ne înțelegem între noi, nu ajungem la un consens? Acele de ce-uri au legătură cu de ce nu poți sau de ce nu vrei să te eliberezi. Ce nu vrei să ierți sau ce nu poți să ierți, caut acolo e răspunsul la acel de ce. Bun. Hai să vedem. Avem regina de spade care spune următorul mesaj. Nu îndrăzni să cobori vocea pentru nimeni sau, mă rog, nu îndrăzni să cobori capul. E ca și cum noi am fost oricum crescuți, majoritatea dintre noi am fost crescuți cu fraze de genul capul tăiat, sabia nu-l taie, capul plecat, pardon,
capul plecat, sabia nu-l taie. Ei bine, nu mai suntem în secolele trecute, dragii mei. Aici nu e vorba, regina de spade, atenție, pentru că nu e vorba să fim foarte reci, stricți și tăioși, da? Însă nici să cădem în cealaltă extremă încât să fim foarte umili, da? În momentul în care te confrunți cu o problemă căreia tu nu-i găsești rezolvare, regina de spade este o energie extrem, extrem de bună care te ajută să vezi cu claritate și să accepti dacă problema asta nu reușești să o rezolvi din cauza ta sau din cauza altora cărora tu trebuie să le pui niște limite. Regina de spade este tăioasă, este pe dreptate, da. Așa că, nu știu ce să zic, întreabă-te și vezi dacă acel de ce are legătură cu tine sau are legătură cu persoane din jurul tău cărora tu nu le pui niște limite. Așa vine mesajul. Nu mai a plecat capul dacă aici e vorba despre tu te lași, da? Te întrebi, domne, de ce? Hai să zicem, uite, dăm un exemplu tâmpit. De ce nu reușesc să, nu știu, să am o relație de Doamne ajută, să zicem? Poate fi din cauza faptului că eu am trecut prin alte relații unde am fost, nu știu, am suferit și în mine s-a instalat acolo ceva, nu pot, domne, să iert. Și într-un fel sau altul, poate mintea mea îmi spune că toate persoanele sunt la fel. Și atunci eu mă întreb, de ce nu pot să găsesc o persoană de Doamne ajută? Poate fi din cauza faptului că tu bagi persoanele, regina de spade e critică, bagi toate persoanele în aceeași oală. Când intri în relație cu cineva, în care, bineînțeles, atitudinea ta nu este una hai să zicem dreaptă față de tine sau corectă față de tine și față de celălalt. Și atunci când vezi anumite indicii că persoana respectivă îți poate face rău și tu nu bagi în seamă acele indicii și nu iei atitudine și nu pui piciorul în prag, rămâi cumva, îmi vine să spun, cu o pată pe creier, dacă vrei, între ghilimele, în care, prin faptul că tu nu ai știut să pui piciorul în prag și ai tăcut, ai înghițit și așa mai departe, nu ai pus o limită, ai ajuns în momentul de față cu acest gol în care, bineînțeles, că ești pe poziție de nu pot. Dar stau și mă întreb de ce nu mai există persoane cu capul pe umeri. Nu că nu mai există. Depinde de atitudinea ta. Ce extragi sau ce ai extras din celelalte relații, pentru că aici se spune să ierți, da? Ce ai extras? Că a fi umil sau a fi cu capul plecat într-un fel sau altul nu te ajută cu nimic. Ce mai bine e să fii corect și să pui piciorul în prag. Așadar, dacă problema ta are legătură, această problemă neterminată, are legătură cu iubirea,
are legătură cu jobul, nu are importanță. Atitudinea ta trebuie să fie una corectă față de tine. Învață-ți creierul să creeze circumstanțe în care să zici, da? Păcălește-l, după cum am zis. Să te eliberezi de acele DC-uri, de acele critici, de acele a băga pe toată lumea în aceeași oală și începe să practici, într-un mod creativ, această atitudine mai strictă, mai tupeistă, îmi vine să spun cu regina de spade, de acum înainte, ca să nu mai cazi mereu și mereu în același gol, da? Sau în aceleași DC-uri. Următoarea carte este Asul de Cupe. Aici vorbim despre un nou început. Aici vorbim despre potențialul tău. Mesajul este în inima ta, într-un fel sau altul, este potențialul tău. Tot ce înseamnă intuiție, palpitație, numești-o cum vrei tu, tot ce înseamnă potențial este înăuntrul nostru. Bineînțeles că vei putea să ai o nouă relație, bineînțeles că vei putea să ai un nou job, bineînțeles că vei putea începe un nou proiect, însă atâta timp cât tu nu eliberezi creativitatea, nu eliberezi, da? Nu ierți ceea ce s-a întâmplat în trecut, nu-ți ierți atitudinea ta din trecut, habar n-am ce nu ierți. Acest potențial este doar latent, va rămâne undeva acolo, însă nu se va manifesta. Ai potențial, fă ceva cu el. Începe să lucrezi, fii creativ și începe să lucrezi cu potențialul tău. Și fii tupeist. Îmi vine mult cuvântul tupeu. Trebuie să ai mai mult tupeu. Și avem turnul. Mesajul este următorul. Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Eu n-aș spune că e vorba despre ceva periculos aici. E vorba despre iluminare, despre trezire, e vorba despre, bineînțeles, înainte să se dărâme totul sau să se distrugă totul, zguduiala se simte, nu cade, nu se prăbușește ceva în viața noastră dintr-o dată, nu. Turnul reprezintă imaginea fulgerului. Când vine o furtună, fulgerele se văd de departe, tunetele se ascultă, da? Se aud, pardon. Așa că dacă ar fi să se zguduie ceva în viața ta, este pentru că tu nu ai deschis ochii mai devreme și nu ai văzut de ce. Nu ai văzut ce trebuie să schimbi, nu ai văzut ce trebuie să faci și tu, pentru că fiecare dintre noi trebuie să facem o bucățică de muncă, da? Pentru a putea schimba lucrurile. Lucrurile nu se schimbă în viața noastră așa, pe degeaba, sau vin ele singure să se schimbe, nu. Poate că tu ar trebui să fii un pic mai după cum am zis, să practici un pic mai mult, să fii mai tăios, mai tupeist. Și să-ți dai voie să scoți potențialul ăla din tine, ascultă-te și dă drumul odată. Dă-ți drumul, dă-ți voie, îmi vine să spun, dă-ți voie. Nu mai lăsa nimic nu mai lăsa evenimentele să vină pur și simplu în viața ta. Fă ceva cu ele. Avem lumea. Fă ceva cu ceea ce ai făcut, da? Cu ceea ce... Aici mesajul e următorul. Da, ai făcut-o, ai făcut ceva. Lumea este un final. Ai ajuns la un final de ciclu, dacă vrei. La o concluzie. Însă aici ca și cum, Doamne, n-am ajuns la o concluzie. Ba da, în interiorul tău, tu ai ajuns la o concluzie într-o anumită zonă din viața ta.
Ai ajuns poate la concluzia că trebuie să ierți, însă creierul tău spune nu pot să iert. Ba da, tu poți să ierți, tu poți să eliberezi, să te eliberezi, pardon. Fă ceva, da? Fă ceva cu acea concluzie la care ai ajuns. Fă ceva cu ceea ce s-a încheiat în viața ta. Lumea este un final de ciclu. Turnul ne poate arăta imaginea unei, poate de ce nu, unui dezastru. Ai pierdut ceva, ai pierdut pe cineva, habar nu am, ceva s-a întâmplat, te-a zguduit. Fă ceva, ia ceva extrage ceva de acolo. Nu mai rămâne în același mod de lipsă. E ca și cum în creierul tău lipsește ceva tot timpul. Ori poate nu ești mulțumit niciodată. Atenție, și asta poate fi un indiciu. Nu o să mulțumim niciodată, Domne. Că e bine, că mi-e rău, eu nu sunt mulțumit. Ce concluzie putem să extragem de aici dacă e vorba despre asta? Unii dintre voi nu vă cunoașteți potențialul, unii dintre voi lăsați lucrurile să se întâmple pur și simplu în viața voastră. E ca și cum voi nu participați în viața voastră și asta este foarte, hai să zicem, e foarte nașpa, dragii mei. N-ai cum să nu participi în viața ta. Te lași așa să vină turnul, să vină valul, să vină oricine și orice să facă ce vrea în viața ta și tu unde ești în viața ta. Unde ești când trebuie să pui piciorul în prag? Unde ești când trebuie să zici nu, stai, nu, stop. Asta nu vreau să o fac, asta nu pot să o fac. Nu-ți permit să faci asta. Nu-ți permit să invadezi teritoriul. Unde sunt acele atitudini pe care trebuie să le avem? De-aia zic că nu ești prezent în viața ta. Unii dintre voi nu sunteți. Hai să vedem, îngerii iubirii. Atracție. Ocupă-te de problemele tale de familie și luna de miere. La capătul cărților, atenție la stegulețele roșii. Da. Mesajul ăsta cu ocupă-te de problemele tale de familie are un submesaj, să-i spunem așa, și zice că viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Eu nu știu ce legătură are pentru unii dintre voi. Dacă ceea ce ai văzut la mama și la tata, ca cuplu mă refer, da? Ca relație de cuplu, a fost urât și tu, într-un fel sau altul, în mintea ta s-a instalat faptul că nu există șanse să ai o relație sănătoasă pentru că vii instalat așa, asta ai văzut de copil, nu e vina ta, nu e vina nimănui. Acum fiecare dintre noi trebuie să discernem că și părinții noștri au avut un soi de educație sau nu vorbim de educație școlară, educație nu exista, nu se punea punct sau nu știu dacă e corect spus așa, nu se punea focusul pe iubire, nu se punea focusul pe alte chestii. Înainte se căsătorea lumea pentru că ajungeau la 18 ani și trebuiau deja să se mărite că erau majori, să se mărite sensoare că erau majori. Erau alte reguli, între ghilimele. Faptul că părinții tăi poate au avut o relație urâtă și tu ai crescut cu această pată pe creier, cum am zis-o mai devreme, nu are nicio legătură. Dacă aici avem mesajul de iertare și aici avem
viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Indiferent ce s-a întâmplat și indiferent cum ai văzut tu și cum ai interpretat tu ce înseamnă o relație sănătoasă, iartă sau cel puțin eliberează-te de acele imagini pe care le ai. Du-te și fă terapie, descotorosește-te de bagajele astea, pentru că nu au sens, da? Nu au sens. Dacă tu ai văzut la mama ta că era cu umilă, cu capul plecat, pentru că așa erau timpurile, că n-avea unde se ducă, pentru că femeile nu munceau pe vremea aia, da, nu erau independente financiar, mă refer, nu, habar nu am, da, ce s-a instalat în tine, tu știi. Eliberează ca să poți să-ți construiești tu în adevăratul potențial o relație cu adevărat așa sănătoasă cum ți-o dorești și cum ne dorim cu toții. Aici vorbim despre faptul că mi-e indiferent că aveți sau nu o relație, dar hai să luăm așa pe bucăți cum am vorbit și până acum în toate etalările. Dacă aveți o relație, aici este vorba despre a scăpa de toate umbrele alea din capul tău sau interpretările sau, nu știu, flash-urile care îți vin. Pentru că aici avem stegulețe roșii. Ce din relația ta sau în legătură cu partenerul tău de viață te face câteodată să-ți activeze anumite flash-uri, anumite stegulețe roșii care trebuie să te pună în gardă, în care să zici, ok, stop, că asta nu e a mea, e povestea lui mama și a lui tata, de exemplu, da? Fii foarte atent, pentru că dacă tu nu reușești să scoți din tine chestia asta, relația ta probabil are de suferit. În relația ta va exista mereu un gol. Are legătură cu creativitatea și are legătură cu cât de mult puneți fiecare dintre voi în această relație. Dacă aici unul a fost mai spășit decât celălalt și a acceptat mai multe măgării sau, nu știu, a acceptat pur și simplu din inerție, accept orice, că așa mi-a zis mama și tata sau așa am văzut, că indiferent cât de grea e căsnicia, trebuie să rămâi acolo cu dinții, pregătiți-vă pentru că e posibil să aveți vreo zguduială în ceea ce privește relația voastră în această perioadă. Ideea care este că atunci când noi, într-un mod foarte, am zis că palpitează în noi, da? Intuiția noastră ne zice, stai așa, că se arată că vine furtună. Se aud niște tunete și fulgere în relația mea. De ce? De ce? Întreabă-te de ce. Ce? E din cauza că ești prea spășit? Sau din contră prea critic și prea rece? Pentru că aici avem atracție și lună de miere. Aici avem mesaje de iubire și avem creativitate. Lipsește creativitatea și căldura sufletească în relația voastră? Lipsește pusul piciorului în prag? Ce lipsește? Care sunt atitudinile voastre? Pentru că aici putem să vorbim despre un potențial pe care îl are această relație, atâta timp cât noi ne auto-observăm în relație și vedem, bineînțeles, și comportamentul celuilalt și luăm măsuri în momentul în care trebuie să luăm măsuri cu regina de spade. Poate că aveți nevoie de o reluare a relației de cuplu, nu știu, duceți-vă singuri, aici avem mesajul lună de miere, ți se spune să învățați, nu să învățați, să apreciați, da? Timpul petrecut împreună și de ce nu să încercați să faceți o călătorie, doar voi doi, ca să vă reapropiați și să reaprindeți aici între voi doi atracția în cazul în care nu mai există. Nu aș spune că nu se mai poate face nimic în relația asta. Se poate face atâta timp cât suntem creativi și atâta timp cât știm că
trebuie să eliberăm ce nu e al nostru și știm că trebuie să punem piciorul în prag când trebuie să punem piciorul în prag, aici ți se spune tu poți. Veți putea probabil să rezolvați orice problemă care poate vă zguduie relația, însă va trebui să puneți din partea voastră ambii parteneri, bineînțeles, noi doar despre voi trebuie să puneți eforturi, da? Așadar, pentru cei singuri, poate unii dintre voi aveți programată o vacanță sau, mă rog, măcar un weekend să plecați pe undeva. Eu aș spune că ar putea exista posibilitatea pentru unii dintre voi să apară cineva acolo, însă dacă voi nu v-ați închis socotelile cu cineva din trecut, nu vă ascultați, hai să zicem așa, intuiția, ce vă zice, nu vă deschideți, da? Aici, la mesajul atracție, sub mesajul este următorul. Vei atrage iubirea romantică atunci când vei trăi împlinit în prezent, da? Sau când tu te vei deschide într-un fel sau altul. Dacă pentru tine să te aranjezi un pic și nu neapărat vorbim doar despre femei, să ai grijă un pic de exteriorul tău, într-atât încât să atragi atenția, pentru că aici avem atracție, să atragi atenția cuiva sau cineva să se simtă atras de tine, de energia pe care tu o emani. Și dacă tu ești închis în tine pentru că ai aici o problemă, un pitic pe creier care nu te lasă, domne, da, să te reintroduci în mine spun pe piață cumva, într-un fel sau altul, da? Dacă simțiți nevoia să scrieți mesaje jignitoare, opriți-vă, da? Încercați să treceți peste că o să vă blochez. Eu când spun să te pui pe piață, să nu o luați razna și să ziceți aoleu, ia uite și pe asta, ca și cum suntem oi, aici ne punem pe piață să ne ia cine o fi. Nu, domne, să te pui pe piață înseamnă să se vadă că tu ești disponibil să intri într-o relație sau să găsești o persoană. Dar dacă tu ai pitici pe creier în care zici, în care ești rece, da? Ești rece, nu mai trebuie, ești respingător, tăios, critic, habar n-am, dacă vrei o relație, trezește-te și rezolvă-ți piticii de pe creier, că nu e despre asta. Du-te și caută-te și începe să te refaci atractiv în ochii altora, că poate de aia nu ai o relație. Dacă vrei pleca într-o călătorie, pentru că asta a fost primul mesaj pe care am simțit să-l transmit, și apare cineva în viața ta în această perioadă, fii foarte deschis să-ți asculți intuiția. Pentru că poți, într-un fel sau altul, unii dintre voi puteți să fiți deschiși să intrați într-o relație, însă dacă nu ți asculți intuiția, e posibil să nu ducă nicăieri această relație. Avem turnul aici. Turnul vrea să te facă să vezi lucruri. Asul de cupe este energia intuiției. Vrea să te facă să vezi, să simți lucruri da? Avem mare grijă la stegulețele roșii. Dacă intri într-o relație cu cineva doar pentru că ești atras instantaneu de fizic de acea persoană,
Însă tu cauți o relație serioasă aici, problema tot tu o ai, ca să ne înțelegem, da? Vreau să rămână foarte, foarte clar ce vreau să transmit. Avem un mesaj, ai făcut-o, ceva, ai făcut-o, că ai făcut-o bine, că ai făcut-o rău, nu contează. Ceva, un eveniment din punct de vedere emoțional, ai avut, fă ceva cu ceea ce ai făcut. Extrage, după cum am spus, concluzii. Nu poți să rămâi doar cu DC-uri în cap. Și tu trebuie să faci ceva. Și nu vreau să revin la mesajul care l-am spus înainte, la începutul etalării. Păcălește-ți mintea. E vorba de a-ți pune mintea la contribuție mai repede, pentru că voi sunteți foarte mentali, da? Sunteți guvernați de Mercur, mi-e indiferent că sunteți zodii de pământ aici, n-are nicio legătură. Guvernatorul vostru este cognitiv. Voi sunteți mentali și pământ în același timp. Așa că puneți-vă mintea la contribuție și fiți creativi și vedeți ce trebuie, ce pitici de pe creier trebuie să eliberați sau ce atitudine, în cazul în care e rece, respingătoare, trebuie să revizuiți și să vă deschideți, să fiți mai calzi și să vă ascultați intuiția și să fiți reci sau stricți în momentul în care trebuie să fiți. Nu să fiți după ce vine dezastru sau după ce se distruge tot în viața asta și să ziceți, aoleu, iar mi s-a întâmplat nu știu ce. Da, pentru că n-ai luat atitudine când trebuia. Așadar, ai mare grijă la stegulețele roșii. Ce se repetă în viața ta? Stegulețele roșii sunt semnale pe care cu toții le vedem. Că nu le băgăm în seamă și nu vrem să luăm atitudine, deja asta e partea a doua. Așa că e doar treaba fiecăruia dintre noi, în particular, să ne dăm seama care sunt stegulețele noastre roșii, care sunt semnalele pe care le ignorăm. Da, mai departe. Avem iepurașul care vorbește despre frici. Ți-e frică. Ți-e frică de ce? De viață? De iubire? Nu ești prezent în viața ta, după cum am spus mai devreme? Iepurele este animalul cel mai fricos. El fuge. Dai bir cu fugițe când se apropie cineva de tine? Sau ți-e frică să devii cald și de-aia ești o regină de spade? Aici avem și sarcină. Poate unii dintre voi are legătură cu o sarcină aici. Vă e frică că nu rămâneți însărcinați? Poate fi pentru cei care aveți o relație. Trăiți cu frica în sân, ceva nu se conclude în relația voastră, nu aveți copii, nu puteți să rămâneți însărcinate. Poate fi și asta. Poate în mintea ta s-a instalat, păi și mătușa mea n-a avut, da, aceste probleme de familie. Eliberează-te de toate gândurile. În cazul în care aici este frica că relația ta nu va fi completă din cauza faptului că nu ai un copil, pentru că mătușa Tamara n-a putut să rămână gravidă niciodată sau poate doar mama ta a fost singura din toată familia voastră care a făcut un copil și tu, vezi, Doamne, în mintea ta s-a instalat că tu îi moștenești genele mătușilor tale și că tu nu poți face copii pentru că n-ai rămas însărcinată niciodată. Eliberează-te de rahaturile alea, de piticea de pe creier. Da? Îmi pare rău să fiu atât de porcoasă. Dacă nu vă place de mine, îmi pare rău, dragii mei, plecați, că nu e. Eu vreau să fiu cum sunt și atât. Așadar, curăță-te, îmi vine mesajul, curăță-te de toate
de toate părerile care s-au instalat în tine sau credințele, mai repede spus, credințele că nu vei putea rămâne însărcinată. Curăță-te de toate fricile pe care le ai. Creativitatea lângă asul de cupe poate să ne spună că tu poți să creezi în mintea ta subconștientă imaginea copilului pe care ți-l dorești. Rămâi acolo, nu într-un mod obsesiv, rămâi acolo creând fiecare bucățică din copilul pe care ți-l dorești. Da? Nu mai trăi cu frică. Eliberează-te de fricile alea. Și mai ales dacă vin pe parte de am moștenit-o pe nu știu care din familia noastră. Avem ușa, oportunități. Tu ești singurul care poate deschide ușa unui alt capitol din viața ta. Avem cartea Lumea. Ceva trebuie închis și deschis un nou capitol. Aici avem și mesajul casa. Poate unii dintre voi, de ce nu, o schimbare de locație va fi benefică. De ce nu? Schimbați aerul. Nu neapărat să vă mutați sau să schimbați casa. Pur și simplu, nu știu, schimbați ceva în casă. Puneți patul în altă parte, habar n-am, schimbați-vă mobila de pe pereți, mutați-vă dintr-un dormitor în altul dacă aveți mai multe dormitoare, faceți altceva, altcumva. Și avem o surpriză, avem și pentru voi și la Leo cred că a ieșit acest card. O scrisoare. Bine, în ziua de azi nu se mai trimit scrisori, însă, un e-mail, dacă vrei. Un e-mail surpriză. Poate fi ceva benefic. Sau poate fi ceva zguduitor care să te facă să vezi odată pentru totdeauna ce ai de eliberat. Orice. Și asta se poate întâmpla în această călătorie pe care o vei face, ori voi cei singuri, ori cei care aveți o relație și am zis că probabil aici luna de miere, apropiați-vă din nou, reconectați-vă între voi. Acolo e posibil să fie vorba despre o surpriză care să vă zguduie un pic, dar care să vă trezească în așa fel încât să vedeți ce aveți nevoie, Doamne, să eliberați. Și aici avem corazonul, dragii mei, inimioara, iubirea sau o nouă iubire pentru cei singuri. Aveți oportunitatea, va exista oportunitatea să apară cineva în viața voastră. Este vorba despre iubire, însă totul este cu un proces. Nu pot să zic altceva. Acum, dacă mesajele au fost prea multe și prea, nu știu, încurcate pentru unii dintre voi, luați etalarea de la început, ascultați-o și luați-vă mesajele care rezonează cu voi. Da, Doamne, sunt tăioasă, sunt rece, sunt strictă sau din contră, sunt în cealaltă extremă în care nu am tupeu să pun piciorul în prag, nu ascult intuiția, nu văd semnalele și nu reacționez la ele și vezi ce trebuie să faci pentru că tu poți, ți se spune că tu poți. Da. Mai departe, am impresia că sunt lipite între ele ca mâinile uscate, mi-am pus cremă, da? Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Din nou, acest card a ieșit și la Leu. Nu știu dacă unii dintre voi aveți planete și în zodia Leului. Sau aveți de-a face cu un Leu și Leul este mult mai dominant decât voi, ca energie, mă refer. Adu-ți aminte să practici iubirea de sine. Da. Lasă-l să plece. Lasă-l să plece. Eliberează. Nu vorbim despre a rupe relația, atenție. Nu am indicii. Turnul poate să fie singurul indiciu în care să ne spună că ar putea să existe pentru foarte puțini dintre voi surpriza neplăcută în care partenerul să vă spună că vrea să divorțeze sau să
se despartă de voi sau poate tu ești cel care îi vei da surpriza, nu am de unde să știu. Ideea este că dacă există probleme, relația e complicată, nu știu, fiecare cu treburile lui în relația lui și nu se mai poate și nu se mai poate și celălalt, sau mă rog, cel care anunță aici turnul ăsta, care zguduie, cel care vrea să rupă relația spune că vrea să o rupă, celălalt trebuie să accepte, să-l lase să plece. E ca și cum nu-ți folosește la nimic să rămâi în continuare în relație sau să ții nu poți să ții cu forța pe nimeni. Da? Pardon, mi-am lovit microfonul. Așa că lasă-l, eliberează-te. Tu practică, rămâi în tine, practică iubirea de sine. Sau dacă nu mai este persoana aia în viața ta, eliberează-te de imaginea ei ca să poți să începi o nouă viață. Aici e despre asta, dragii mei. Dacă vorbesc ciudat, e din cauza că mi-am scos niște măsele, dragii mei, și mă costă și pe mine să înțeleg cum îmi ies cuvintele, că par peltică, par ciudată. Așa că despre asta e vorba, da? Lasă-l să plece. Încrederea este fructul timpului și al muncii. Ca să poți să-ți recuperezi încrederea în tine, în viață, să fii prezent în viața ta, deci să trăiești viața conștient, ai nevoie de timp și muncă și eforturi. Trebuie să facem eforturi, nu putem să stăm degeaba să treacă viața pe lângă noi și să ne zguduie cu ce vrea ea. Nu. Da. La capătul cărților, omoară-ți dragonii. Dragii mei, unii dintre voi aveți pitici pe creier, cum am zis, multe, poate traume, poate ceea ce ați văzut la părinți a fost destul de traumatic sau, mă rog, cum ați crescut în familia voastră nu a fost tocmai ok. Poate, de ce nu doar în familie, ci în relații sunt traume, poate pentru alții dintre voi. Cert este că vi se spune că voi puteți. Tu poți să te eliberezi, tu doar trebuie să spui intenția și mintea la contribuție să poți să faci aceste lucruri, nu poți să spun altceva. Participă în viața ta, îmi vine să zic. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!